mai tare, zici, nu ești mai bun ca Mantin? Da, vezi toată lumea și dă-mi un leu, că fac un ban. Dar e mai tare, mă, Ioan. Nu mă lasă așa. Mă, mai tare, frate. Mai tare, mă, poți să schimb. Dar eu n-au nimic, mă. Dă-i tu mai tare, Alinule. Acum așa. Atâta. Ia dă-i mă, olea, cu niște, vin acolo. Dă-i olea, cu tine, ia. Ha-ha-ha-ha! Un miciu! Auzi tare în băiel, Martine! Dacă eu nu și aia, măi, m-am zis că vadă și pe tine, care. E judecat, pe tine nu. Mai bun mici, bă, mai bun mici! Auzi, Martin. Aha, bun și el, bă! Ales! Aha! Ai mici așa! Martin, chiar la gândit, Martin, au citit așa, la Martinului! Mai bun ăla, mă, ca el. Mai bun. Mă, de unde nu vedeți chemi în Mantin aici? Când o faci Mantin o Și când o faci Mantin o Ia, mă, fentă? și fă și mie o fentă. Ia fă fenta aia Mantin. Auzi, acolo, la pământ să las. Ăla-i Mantine, așa ce vreau! Chemul pe mici. Hai, văzut ce fenta a făcut ăsta, ia mai fă o dată! Mantine, auzi ce fenta ce face! Lasă-l mă, acum,